finișul. 50 de metri spate fete open, 7 concurente și pe culoarul 1 orădeanca Patricia Costrăș, 46-39. Patricia are un stil foarte bun la fluture, acolo Patricia poate să câștige o medalie, este stilul ei preferat, stilul care o recomandă și care sigur poate să o aducă pe podium. Să vedem însă favoritele la această probă de spate vin din București, ambele de la același club AT București, Aquateam București. Alina Zehra pe culoarul 4 și Iulia Cristina Cotinghiu pe culoarul 5. Între cele două se va da duelul, dar ar putea intra între ele și brașoveanca Ana Cristina Dima pe culoarul 3. Cele trei au fost departajate în calificări de 70 de sutimi de secundă între locul 1 și locul 3. Vom vedea acum așadar ce se va întâmpla în finala, a cărui start se dă acum. Recordul național la 50 de metri spate senioare aparține Dianei Mocanu, 28-73 din 2002 de pe 10 martie la Pitești, performanța legendarei notătoare Diana Mocanu. Ei bine, sperăm ca din astfel de concursuri să se nască o Diana, o Camelia, o Carmen. Cine știe, avem nevoie de astfel de valori, de astfel de idol, pentru că doar copiii campionii poți să devii și tu campion. Este victorie 34-49. Ioana Cotinghiu, culoarul 5, reușește să câștige. Este, iată, una din micile surprize. Culoarele 4 și 5 de obicei câștigă, sunt plasate în funcție de timp pe culoarele favorite. Și iată pe Cotinghiu reușind să o învingă pe colega sa de club Alina Zehra. N-a fost o distanță prea mare. Iar acum vom avea aici parte de festivitate, de premiere, posibilitate